Bună, numele meu este Adelin și bine v-am găsit la primul episod de Minecraft Creativ. Da, am uitat. Primul episod. Da. Haideți, trancurilor, Ai găsit ceva până acum? nu. Știi? Gata, am găsit o piramidă. Da. Intru pe un server care mi-a place mie. Să nu dacă găsești ceva pe partea asta. Vreau să ne facem un fel de casă în piramidă. Facem casă la piramidă. Avem turnuri poate să ne fie camerele, nu? Păi hai să încercăm să facem Avem Hai să încercăm. Mă stai prima oară să mă teleportez. nu știu de cum stai puțin. Imediat te cum teleport. De bara aia. De cum găsesc bara? A, uite aici. Băi, ce nu merge? Stați că nu merge. Nu știu son. Bara aia nu știu. Nu merge. Asta. Da, în sfârșit merge. Teleport. Și gata. Nu mă lasă. Haide la spawn că îți arate pe unde e. Stai să iau busola. Du-te la spawn și du-te pe unde am mers eu. Până atunci a fi băgată cam în pământ, știi? Pe scoate până la mine. Nu vreau să fie de săpat. Vreau că am găsit spawn-ul. Nu zic, intrare îmbrătă în pământ, să fie asta de sus de la piramidă, ștrurile astea să fie, spunem ceva mai, să le extindem, știi, ca niște camere. Văd eu. Și pe aici pământ să fie fel de intrare secret, cum faci ceva. Te faci. Încerc să vin călare pe un cal. Bine. Încerc să-mi gândesc un câine. E prima. Ei, stai! Bă. Așteaptă câinele la ușă. Să spargă ăla, să nu cumva... Merg pe drept. Da, tot drept. Că găsești. Gata, am găsit-o. Te așteaptă câinele la ușă. Vezi că am pus. Da, am auzit. În sfârșit aude și la mine tare. În sfârșit. Se de prea tare. Ce ai cât? Apropo, ce ai găsit în chesturi? Uite. Uite. Oh, tare, Esmeralda.
Emerald. Și jos. Spargem jos să găsim TNT-urile. TNT-uri. Iar nu mai are până urmă asta. Cred că de la timp. Wow. Să găsim pământ. De zic aici să radem toată partea asta și să facem ceva mai pătrățos. Știi, să fie fel de balcon, un loc unde poți să stai, știi? Haide. De ce m-am gândit? Ce? Asta se pune din cameră. Da, pe asta am zis să distrugem asta, să facem un fel de club. Știi? Încercăm? Da, haide. Dar partea asta de din jos de tot să las. Parcursul. Om preistoric. Am spart și ce nu trebuie. Dați plac orele de istorie, apropo. Nu. Adevărat e plictisitor. Da. Parcă mor încet. Bun, eu mă ocup de turnuri. Mă ocup de cameră. O să fac asta, nu văzut de filmarea aia. Mai că nu prea, numai un fel. Am pus lemnele. Am găsit lemn. Apropo, ai vrea să-ți fac o promovare? Nu mai gândesc. Da. Da. Să vezi că la turul nostru nu prea să fie bun aici. Trebuie mai în spate băgate. Trebuie distrusă. Vezi ca tururile astea să nu mai... să aibă? Dar să nu mai ai intrările astea. Nu le aibă. Nu mai există. Te spun ce vorbesc. Asta l-am făcut, uite-te să vezi cum e. Poate nu modificat. A fost cu celălalt. Deci nu trebuie să ăla de puțin. Nu știu cu ăsta. Fac așa, o să modifică ceva. Nu știu cum să arate. Într-un turi. Facem camerele. Nu. Cum să spun. Pun așa. Apropo, nu mai bine le spui câți ani ai. Aoleu, Da, încearcă da. un creeper în casă. Cum se aude. Ai spus la cineva despre canalul tău. Informație. Nu arăt nimeni. Că n-am ajuns la YouTube pe așa. Nici la liceu nu ai spus la nimeni. Nu am spus.
și îmi se abonează. Nu știu. Am zis un prieten meu de la liceu că... Deci că așteaptă să fac videoclipul. Să vadă cum e filmul. Poate să imediat un subscribe. Încă n-ai zis câți ani ai. Bată-mă soarele cât creeperi pe aici. Deosebit Diamond. Mori! Mori! Uite că arată bine. Și eu zic la fel. Am văzut o peșteră, mă duc să văd ce e în ea. Pardon, mina. Mi-mi place să realiz cu peșteri. Fac. Azi dimineață nu aveam somn și am jucat Minecraft și eram pe Survivor și căutam cărbune și n-am găsit. N-am găsit nicio mină de unde să iau. Scuzați-mă, dar o să fac un fel de... Nu știu. Tot merge, că m-a apărut ceva pe ecran.